Salut! Eu sunt Cătălin Pădureț și astăzi voi citi Mâncava Raiul, în memoria părintelui Cleopa. Și de astăzi voi citi cuvânt înainte. Având mărturie în îndemnul Sfântului Apostol Pavel de a ne aduce aminte de mai marii noștri care ne-au grăit cuvântul lui Dumnezeu, am început să adun aceste puține însemnări despre părintele Cleopa, ca cei care vor privi cu luare aminte cum și-a încheiat viața să-i urmeze credința. În această strădanie am simțit cu adevărat ajutorul părintelui Cleopa, căci de multe ori am primit unele mărturii despre viața sa de unde nu mă așteptam și care până acum au fost date uitării. Iată ce frumos scria părintele Ioanichie Balan în urmă cu 30-35 de ani într-o însemnare pe care am găsit-o într-un manuscris uitat pe un raft. Nu se poate spune în câteva cuvinte viața lui smerită, ascultarea lui, tăcerea, rugăciunea și nevoința lui de zi și noapte. Pe lângă acestea, era înzestrat de Dumnezeu și cu o memorie deosebită, având o clară și adâncă înțelegere a tuturor lucrurilor. Studii deosebite nu avea, decât doar cele câteva clase primare. Adevăratele studii le-a făcut însă cei 10 ani de ascultare la oile schitului pe munte, care i-au format o adevărată universitate duhovnicească. Acolo, în urma oilor, în seninul nopților și în sânul curat al naturii, acolo a învățat el tainele Sfinte Scripturi. A desprins cuvintele Sfinților Părinți și a practicat o curată viață călugărească. De la oi a învățat blândețea, din cărți adâncul învățătorii, de la izvoare bucuria lacrimilor, din murmurul codrilor dulceața Sfintei Rugăciuni. Aceste semnări le-am îngrupat în 3 capitole: viața, învățători și mărturii, încercând pe cât posibil să nu repetăm ce a mai fost publicat până acum în alte cărți, decât cele la care am mai găsit unele completări sau lămuriri. Deci au trecut aproape 4 ani de la plecarea părintelui Cleopa din această viață trecătoare. Totuși, în memoria drept credinciosului popor, a rămas vie prezența celui care îi întâmpina cu neuitata binecuvântare Mâncava Raiul. Și cam asta a fost titlul cuvânt înainte, așa că pot spune bye bye.